sunteți? Unde? Da? Păi, da, în direct, toată lumea. Masă grea la pompier acasă, cu obiecte de pe Franța. Ia uite ce. Ăsta e ca și sacheguiașul ăla. Oi, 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 noi de ăsta n-am mâncat, Lucică. E foarte bun. Da, știu. Coiță, ți-ți place sacheguiaș? A, Coiță. Mănâncă și eu. Stai, mă, să nu-mi vezi aici. Stai. Lumea mea virtuală vă aștepta în sala de Crăciun. Vă aștepta. Un vin bun? Pompierul vine imediat cu să dea de mâncare la rață. Și la ăsta de aici, acum de Crăciun. Foarte multă lume de plinătate, America, Spania, Italia, Germania și alte țări europene. Vă urmărește Mugli, să-l sărute unchiul. Nu da peste cameră. Te vreau să-mi dai peste cameră? Veverița mea acolo, lângă Brăduleț. Ce? Hai să văd. Să vadă unchiul ce. E acolo. Să văd. Ei, Veverița acolo, tată. Foarte mare. Ăla la copii le-am lăsat. Dar stă coiosul la masă. Aș vrea să o văd și pe asta. Săruta la Runciu, stai și tu la scaun să mănânci? Da? Ia că se pune la masă, bă. Extraordinar! Și atunci mami fac. Uite aici. Mă trebuie să te pun pe coace. Bine, tu și ce cum faci? Să luptăm din colimator. Pune-l așa acolo și ne-l pe masă. Hai să punem ăsta aici, așa. Uite așa. Scoateți-mă și mâncați, că ați așteptat destul. Bine, Dai-mi. bine. Ce, tată? Chiți? Îi pun supă și lui un pic. Las că-i pune Lucica. Stai să-l întreb. Carne? Carne? Carne direct. Carne direct, vrecoile. Ăsta trece direct la felul 2. Asta? Zamă? Da, eu o să. Lasă-o pe Lucica. De la mine pe bun. Da, nimeni nimic. Nu, uite, dacă mânci tu ăsta... Dai să iei, mă, să nu bate. Îți dau micuță. Aveți carne? Carne? E bun, foarte bun așa. Bine, domnule.
Adică acum, ritmul și lui. Lasă-că spun el. Băi, stai să-ți fac poză. Vrei să-ți fac poză? Nu? Bine. Acolo vrei să... Așa se trăiește în Ungaria. Așa se trăiește în Ungaria. Greu. Aolea.